Salutare din Ela! E o nouă zi în Ela, în Sri Lanka și astăzi mergem să vedem unul dintre cele mai importante obiective de aici din Ela, și anume podul celor 9 arcuri. E un pod așa spectaculos și peste care trece trenul. E foarte multă lume de obicei acolo pe pod și lângă pod și sub pod. Vremea e caldă, dar e bine că e norat. Puțin și nu arde soarele. Și dimineața chiar e răcoare și seara. Ceea ce ne dă mai multă poftă de viață. Nu de ea? Da. Nu pe aici. Nu pe aici, pe scări mai în față un pic. Am găsit intrarea pe traseu. Nu știu cam cât e de lung. Nu pare foarte lung pe hartă. Cred că undeva la 600 de metri, 700. Ah, ok. Așa pare. Acum nu mai dau să mă duc, că poate mă duce pe altă rută. Dar nu pare foarte departe. Și na, e prin pădure pe aici, e fain că e umbră. Și e fain că nu e vegetație așa, cum să zic, pe potecă. Da, e destul de luată poteca momentan. Acum să vedem cum o fi mai departe. Pentru că aici în zonă sunt foarte multe lipitori. Da, trebuie să avem grijă la lipitori. Eu m-am dat cu autan pe picioare, poate face și ăla ceva. Nu știu. Am fost ieri într-un magazin de articole de-astea, de trekking, să zic. Că nu erau chiar de trekking, erau și de pescuit. Erau de toate outdoor, activitățile de outdoor. Și... Hello. Hello. Și acolo aveau niște, cum să le zic, erau ca niște parazăpezi, dacă știți cum sunt parazăpezile. Și erau cu toți cu partea de picior, cu șosetă și ajungeau până deasupra de genunchi, mult. Erau dintr-un material din ăla de, ca de cort. Și le luai Da, le luai pe piele direct, nu? După ce Nu. sau peste șosetă? Le luai peste șosetă și după aia dacă aveai pantalon lung, peste pantalon. Sau dacă aveai pantalon scurt, na, peste piele. Și dar după îți luai bocancul sau Da, te încălțai după aia în bocanc. Deci nu era afară. Doar că sigur faci condens cu ele, de Doamne Nu, aici ferește. e bifurcație. Și pe unde o luăm? Păi nu știu. Dar da, trebuie să avem grijă la lipitori. Din ce am înțeles, nu sunt ele foarte dăunătoare. Atât că îți coagulează sângele. Nu, au efect anticoagulant, de câte am înțeles. Anticoagulant. Da. Dar na, sunt neplăcute. Uite ce faină e pădurea. Da. Așa spine aici. Uite, conuri de pin pe jos. E foarte popular traseul ăsta. Am plecat de dimineață și tot. Sunt mulți oameni pe traseu. Mai sunt din loc în loc și locuri în care să bei nucă de cocos. Localnicii mai vând câte ceva. Dar e foarte bine amenajat. Sunt scări. Nu mă așteptam. Nu te simți ca pe munte, nu? Nu, păi dar nici mă așteptam acum pe... Ai scări. Nu te așteptai. Eu credeam că ți-e potecă, nu drum de ăsta așa cu scări. Nu, asta e foarte turistică zona. De aia sunt și multe tarabe din astea pe drum și mici restaurante și cafenele. Nu mă gândeam că să fie chiar numai scări, da? Majoritatea oamenilor aici câștigă din turism. Pentru că e plin de
locuri de cazare, restaurante, magazine cu suveniruri, cu haine, cu fructe. Deci nu știu cum să vă zic, dar deja am ajuns. Eu am crezut că o să am un traseu mai lung. Uite aici cât ceai. Sunt plantații de ceai. Da, Versant e și tot acolo. versantul ăsta e cu plantații de ceai. Și acolo în față e podul, dar o să coborâm ca să avem o Da. priveliște mai de ansamblu. Și sunt multe cazări aici, că și noi am găsit ceva, doar că e mai complicat cu transportul și am zis că e prea aglomerat aici. Wow, dar câtă lume e și la ora asta. Am încercat să plecăm cât de devreme ca să nu fie așa aglomerat, dar tot timpul. Bine, acum nu e foarte devreme. Uite că scrie acolo mersul trenurilor, vezi? Pe da. copac, ca să știi să nu fii pe pod. Sau să stai să vezi să vine trenul. Hai să vedem, poate prinde și noi. Uite, aici e viewpoint, vezi? Și tanti stă și cred că plătești loc. Cum adică plătești să stai acolo? Păi așa să scrie, uite. Eu cred că vinde nuci de cocos sau ceva. Aici e podul și acolo e tunelul. Da, stânga. aici e tunel. Se vede că ăsta e, cred, cel mai popular loc din Sri Lanka. Se poate ajunge și cu tuk-tuk-ul. A, da, poate să te aducă până aici. Aici e tot ceva cafenea. Oamenii își fac poze. Da, și dacă o iei pe acolo, în direcția tunelului pe jos, ajungi la el. Cred că 1 kilometru pe calea ferată. Am înțeles că pe porțiunea asta se merge și traseul ăla de lungă distanță. Este un traseu aici în Sri Lanka care pornește din Kandy și merge până la, cred că un pic mai sus de el. Vreo 25 de zile sau 22 de zile. Așa, prin plantații de ceai. Da, poate face și noi așa 2-3 etape. Dar unde era problema cu albinele? Păi aici, că ziceau că uneori sunt sub arcurile alea. Arcuri? Da, să mai fac ele cuib sau stup sau cum să zic. Da, Și dar nu s-albine, viesp, dacă am înțeles bine. și mai rău. Da, și le deranjează, ba cu dronă, ba cu... No, nu Bine, știu. acolo e, poate și de asta, e un semn acolo de interzis dronă. Da, da. Da, da, uite că e acum, da. Dar am văzut ceva vloguri acum vreo 2-3 ani. Da, au fost cazuri când tot așa le-au deranjat cu drona și efectiv au fost atacați de albine. Uite acolo, cred că sunt aia de viesp. Vezi? Mamă, da. 1, 2, 3, chiar așa sub... Păi și Acolo, cum poți bolta să aia. le deranjezi cu drona? Doar dacă bagi drona printre Păi, așa au arcuri. făcut, așa au făcut atunci. Pentru asta trebuie să ai dronă de aia cu senzori. Da. Nu e așa multă lume. E ok. Am văzut poze în care toată marginea asta era plină de oameni, nu puteai să vezi pod de câtă lume era. Podul ăsta atât de popular în Ela e de fapt un viaduct cu 9 arcuri și a fost construit în 1921. Zic ei că ar fi cel mai bun exemplu de arhitectură feroviară din perioada colonială. Britanicii l-au construit și are 91 de metri lungime. Mi-am amintește de viaductele de pe calea ferată Anina Oravița. Atât că e mai veche, da, e mai veche calea ferată Anina Oravița. Uitați-vă cât s-a aglomerat.
Și oamenii se ceartă între ei pentru că unii se bagă în pozele altora. Asta e farmecul locurilor așa de turistice. Am prins noi niște poze, fără oameni, doar că e fain peisajul, dar Bine, n-ai mai există văzut. și... N-ai mai văzut din asta, adică nu-i prima oară. Da, există multe locuri viaducte de astea, nu sunt atât de speciale. Da, adică dacă îl iei pe de la Ravița la Jitin, care e tot așa, ca cred că e mai înalt decât ăsta, și Cred că și mai lung. Asta e chestia că au devenit așa de populare niște poze pe Instagram încât oamenii vin doar pentru asta. Pentru că, într-adevăr, călătoria cu tren e spectaculoasă. Pentru că mergi prin ceainerii, prin astea, plantații de ceai, prin peisaj montan din ăsta tropical și e spectaculos să mergi cu trenul. Dar așa în sine locul ăsta nu mi se pare... Da. Ok, și are o istorie de 100 și ceva de ani. Construcția și... Majoritatea erau cu ghid. Nu știu dacă își iau o excursie mai lungă prin țară și ghidul îi duce prin mai multe locuri. Pentru că altfel nu mă explic de ce avea nevoie de ghid ca să fie până aici. Ați văzut și voi. Cred că am făcut o oră de la noi de la cazare, dar noi stăm cazați pe un deal, la 3 km de oraș. Și am făcut o oră de acolo, deci din oraș până aici cred că sunt vreo 20 minute maxim. Da, foarte puțin. Și ați văzut cât de clar e poteca și amenajată. N-ai de ce să ai nevoie de ghid. Uite că măsoară ecartamentul, vezi, să nu fie... Asta fac. Da. Să nu se ce? Să nu se îngusteze? Da, probabil că de la căldură, de la greutate. Păi și ce fac dacă se îngustează? Păi reglează astea, cred că, vezi. Ok. Astea le pot regla. Da. Mergem mai în față pe calea ferată. Ce fain e peisajul. Da. Și Uite, asta e ruptă. ar trebui să mai ajungem la o cascadă, poftim? Ai rupt acolo. Da, ai văzut că acolo mai reglau. Da. Păi, încă sunt de lemn traversele. Da. Am ajuns la o porțiune cu traverse de beton. Deci le-am mai înlocuit pe cele de lemn. Zici că noi verificăm starea căilor ferate când mergem în spatele oamenilor. Avem în control. Avem în control, da. Să zicem, uite, aici lipsește, acolo lipsește. Ne-am întors în Ela și am zis să facem un traseu din oraș, alt traseu, și să mergem pe Little Adams Peak.
Da, e un vârf care poartă numele Adam's Peak, adică micul, pentru că ei zic că se aseamănă cu... Hello! Hello! Ei zic că se aseamănă cu vârful cel mare, Adam's Peak. Acum e foarte turistic pe aici, Da. că se poate merge. Cu tuk-tukul. Da. Oamenii te invită să mergi cu tuk-tukul la intrare în traseu. Vârful nu e foarte înalt, are undeva la 1150 de metri și o să urcăm cam 40 de minute, nu foarte mult. Ai grijă că vine tuk-tukul. Oare până pe vârf te duce sau? Nu cred chiar până cred pe vârf. chiar. Când apar niște potești pe... Ah, ok. Pe de-aia am zis că hai să mergem să vedem și noi că na, e scurt, e aproape și după vedem dacă mai facem ceva drumeții de acolo sau în altă parte. Pe aici, prin zonă. Hello. Nici nu ne mai uităm pe Maps Me pe hartă pentru că, E evident. da, acum mergem printre plantațiile de ceai. Chiar sunt curioasă de unde o să urcăm. Cred că până aici vin tuk-tukurile. Și de acum mergem pe drumul ăla din față? Nu cred că e în dreapta. Acolo scrie. În dreapta, da. Dita mai săgeată și n-am văzut-o. Uite, este și zipline. De ce e un gard aici? Ca să nu treacă tuk-tukurile? E o doamnă aici care culege ceai. Își poartă sacul sau am mai văzut cu coș prins de cap și culeg vârfurile. Hello. Ua, ce e aici? Leagăn din ăla ca în Bali? Ca să te tai, uite, de 2 ori, costă 5.000 de rupii. Adică 5 ori 75 de lei, adică vreo 15 euro. Și ca să faci poză încă 2000. Da, da. Sau să ți Din se facă alea. poză. Da, păi îți fac eu de alea profi, probabil. Da. Apoi uite, aici e cafenea cu piscină, cu șezlonguri. Și acolo la tantia asta care culegea ceai. Culegea așa mai mult parcă pentru poze. Da, Că oamenii deau bani. da, am văzut și eu Da, mie asta. nu-mi place chestia. Adică nu că nu... Că... Eu am crezut că culegea, că trebuie să culeagă. Păi, Dar nu că cred trebuie să e pus culeagă. acolo ca să vadă oamenii care trec pe traseu cum se culege ceaiul. Adică s-a îmbrăcat și în roche. Hai măcar să vedem cum își da drumul. Îmi fac eu poză și o trimit. Deci se trage cu... Da, pe Uite, că aici ăsta are- e elan. De-aia puteți așa multe. Da, da, în Bali ăla e deasupra unei prăpăsti, aici e așa, nu știu unde să cazi, nu e așa palpitant. Hai că nici nu e așa ceva mare adrenalină, sincer. Когда пустая руки, посмотри назад. Ладно, уже все, обратной дороги нет. Посмотри право, madam.
Само посмотри назад. Назар, посмотри, когда летишь туда. Направо посмотри. Во-во. Deci nu numai 2-3 ture. Nu. Te dai de câteva ori. Nu știu ce înseamnă o tură. Da. Probabil e așa, vreo câteva minute. Yeah. Ce vedem acum în față e El Aruc. Celebra e la Roc. Toată lumea urcă acolo. Da. Noi nu cred că o să mergem. Eu nu m-am gândit că o să fie atât de turistice și populare traseele pe aici. Ideea e că acolo pe vârf am înțeles că mai nou se cere taxă, adică urci până pe, aproape de vârf și locul în care se face poză și se vede frumos, ultimii 20-30 de metri, cer taxă 1000 de rupii. E 15 lei, adică 3 euro. Doar că nu e vorba de bani, dar e așa ideea de că pui taxă pe o priveliște. Uite că mai coboară cu zipline-ul. Da, de aici începe o porțiune cu scări. Am ajuns la locul din care pleacă tiroliana. E și un perete de cățărat aici. Te uiți cât costă? Diferă prețurile de iarăși pentru locali și străini. Da. Mai întrebăm sau mergem? Veți da cu tiroliana? Nu vreau aici la câtă lume e. Ok. Și acum am dat recent în Georgia. N-a trecut mult timp de atunci. Poate găsim alte locuri mai puțin turistice. Ne apropiem de ultima porțiune de urcare și e tot mai multă lume care coboară și urcă. Am ajuns sus în sfârșit, am trecut de mulțime. Da, aici ai sau în partea În cealaltă? partea cealaltă, dar acolo e toată lumea. Ah. Dacă vrei poze și să nu fie lume, uite aici, trebuie să mergi. E același priveliște. Frumos, se vede foarte frumos. E drumul care coboară spre Tisa, de unde am venit. Pe acolo am urcat, practic, autobuzul, scuză-mă. Da, e frumoasă priveliștea. O să continuăm și o să mergem până acolo, pe vârful celălalt. Pentru că pare că nu e așa de aglomerat acolo. Și mai avem de coborât aici și după de urcat. E destul de urât că e foarte nisipos și Da, mai pământul ăsta alunecă. uscat și cam alunecă, da. Acum se vede mai bine poteca pe care am coborât și mergem în sus. Nu știu ce vârf e ăsta pentru că Little Adams Peak era în spate acolo, unde era aglomerat. Dar vezi că se continuă poteca. Da, Mai unde duce? ne uităm pe apă, da. Acolo, cascada aia, e A, da. Ravana. Waterfall, pe acolo e podul. Când am urcat cu autobuzul spre Ela, se vedea o cascadă Am mare. trecut, da, pe lângă ea. E la vreo 13 km de oraș. Da, asta e cascada Ravana și noi am văzut mica Ravana. Da. E faină priveliștea. Vedem dacă mai continuăm să coborâm sau... Da. Păi da, dacă vrei să mergem până în față, să vedem cum se vede de acolo poteca. Aici mai jos? Da. Da, da, păi să mergem. Lasă, stăm un pic aici, facem o pauză. Da. Niște poze și după aia continuăm.
mai continuat de la punctul ăla de belvedere și traseul, din ce ne-am uitat pe Maps.me, nu se continuă până în drumul principal, cum am crezut noi. E un punct de belvedere aici în față și cam atât. Și Încă o am zis- coborâre. Poftim? Încă o coborâre. Da, și am zis să mai mergem doar puțin în față, să... Uite, se vede cascada. Da. Pleacă de sus, trece pe sub pod. Nu știu dacă se vede pe cameră. Acolo e cascada. Și aici mai jos e pragul al doilea, pe sub drum. E destul de alunecos. Și ai tot felul de coborâri abrupte și urcări, așa că nu veniți așa. Vrei să mai cobori? Nu vreau să mai cobor, că până la urmă ajungem acolo și gata. Și sunt destul de abrupte pragurile astea. Da, și sunt foarte alunecoase. Chiar dacă Da, avem încălțăminte de trekking, Asta da. ziceam, că noi avem din ăștia de trekking și tot alunecăm și unii oameni sunt în șlapi. Așa ne-am păcălit, între ghilimele, și cu coborârea asta, că am zis că hai că e un pic, dar a fost ceva de coborât. Dar măcar bate vântul, vremea e bună. Vă ziceam că vârful ăla din față se numește Little Adams Peak, după vârful principal Adams Peak, care are peste 2200 de metri altitudine. E un munte sacru aici în Sri Lanka, pentru că oamenii localnici fac pelerinaje acolo. E sacru pentru că s-a găsit o urmă, o amprentă a tălpii a cuiva. Budiștii spun că ar fi talpa lui Buddha, musulmanii spun că ar fi a lui Mohamed, creștinii spun că ar fi a lui Adam, deci cumva e muntele tuturor. Și ca să urci pe Adams Peak, trebuie să mergi în Hatton, care e o altă localitate, și urci 5200 de trepte. 500. 5500. 5500 până sus și după le și cobori. Deci nu doar din Hatton, trebuie să mergi din Hatton în altă localitate, la vreo oră. Da, Hatton e orașul principal Da. în care să mergi. Și e un sat lângă, la vreo oră de mers cu autobuzul, unde începe traseul. Dar sunt 6 trasee. Acela cel mai popular, cu scările. Și mai este unul din Randapura, o altă localitate, mai aproape de Colombo. Și acolo e puțin mai accesibil, adică în sensul că nu e atât la lume, doar că e mai mult de urcat. Sunt adică vreo 12 ore dus întors. Ne tot gândim dacă să mergem sau nu, pentru că am văzut videouri și poze. Majoritatea localnicilor urcă noaptea ca să ajungă acolo la răsărit și sunt om lângă om. Și nu știu cum ar fi să urci 5500 de trepte așa, când ne gândim dacă să mergem sau nu. Ne întoarcem și coborâm porțiunea asta, urcăm pe aia din față, după încep scările, după ce ajungem acolo. Și asta ziceam că e așa, pământ pe jos și e destul de alunecos. Am urcat și pe Adams Peak, pe Little, pentru că s-a mai eliberat. Asta e frangipani? Da, da, e un copac, vezi că aduc aici ofrande de alor, așa, Îngrădit, în circuit, așa. îngrădit, da. Că sunt acolo bănuți și au ceva din astea, cum le zice, Ofrande. da, mă refer la fundițe, la Ah, da, panglici. așa. Acolo în față sunt niște bungalouri. Da, arată bine. Da.
Destul de scări. Dacă n-am urcat și am coborât la scări de când suntem în ele, o grămadă. La cazare. Și la cazare, da. Am coborât, suntem aproape înapoi în oraș, la drumul principal și mi-a plăcut bucata aia, ultima parte. Mă bucur că am urcat, Da. că am avut și priveliște frumoasă. Acolo sus bătea și vântul, nu era așa cald. Ce să zic, cam turistic locul, Da, foarte turistic. plin de lume și tiroliană, tir cu arcul, plimbare cu mașina. Da, ultima bucată merită. Ultima bucată neamenajată. Da, Că practic dacă ne punem la umbră. traseul merge până la vârf, până pe Little Adams Peak și gata. Da, După te mai duci dacă vrei sau nu. dacă e ipoteca respectivă pe care ați văzut-o. Da, și bucata aia e cea mai faină. Da. Ai și priveliște acolo și liniște. Da. Hai că vine tuk-tuk-ul. O să încheiem aici acest vlog. Vă mulțumim că ne-ați urmărit și astăzi. Vă mulțumim pentru like-uri, comentarii și pentru timpul acordat și că ne urmăriți. Și ne vedem data viitoare.